Fiți cu noi bineveniți! Când de bine ați găsit, frați, prieteni, domnișoare, să veniți aici cu noi la această sărbătoare, unde din grădina noastră încă o floare este ruptă, fiindcă Alex a luat-o, el cu ea să facă nuntă. Ea să-i fie lui soție după cum a fost aleasă, ca acum cu bucurie să o vedem și noi, mireasă. Iar acum, mireasă dragă, te rugăm să fii atentă, căci la tema neascultării multă lume e corigentă. Să nu uiți că o soție care este credincioasă îți ascultă soțul Domnul, făcând viața mai frumoasă. El te îndeamnă să nu uiți și mereu frumos își cere să-ți asculți iubitul soț, nu de teamă, ci plăcere. O nevastă ca și aceasta, soțul spre păcat nu-și place, însă timp își poate face ca împreună să se roage. Dar n-am vrea, iubite mire, să te simți cumva uitat, ca și cum numai mireasa are multe de învățat. Ea, Angela, ce va fi de acum soție, ar dori să vad în tine soțul care ei să-i fie, partenerul cel atent, ce cu drag o protejează, care plin și de tandrețe și la greu o încurajează. Ea dorește în tine soțul care face sacrificii și o iartă la nevoie, fără să nu înșire vicii. De iertăm, cum zice Domnul prin cuvântul din Scriptură, este pentru noi aceasta unitatea de măsură. Dacă veți umbla în Domnul și în El veți fi tot una, nu vei fi nici tu ca zbiul, dar nici ea cumva stăpâna. Nu o veți vorbi la frați, la prieteni sau la rude, care nu vor fi să ajute, dar vă vor vorbi și râde. Voi să-i spuneți lui Iisus și necazul și durerea, fiind singur în măsură să-și reverse mângâierea. Iar iubirea care este un fragment din infinit va vechea să mergeți bine cu căminul împlinit. Stăm acum și vă privim cât de mult vă bucurați și dorim ca întotdeauna în Hristos să vă îmbrăcați. El vă fie scutul vieții ce din doi va face unul, după cum o să decideți să vă fie El stăpânul. Rămâneți pe calea strâmbă tot în straile sărbătoare, să se vadă în jurul vostru o pereche încântătoare. Rămâi scumpa noastră soră, să-ți urmezi alesul mire și te-ar fi să plângă unii pentru această despărțire, fie o mamă, fie Stella, revărsând în jur lumină, fii soția devotată, dovedind că ești creștină. Iar ție, scumpe mire, îți dorim ca din iubire să revești pe-a ta vieții tot mai multă dăruire. Să-ți iubești a ta soție, cum făcuse și Isaac, izbutind pe drumul vieții, tot mai mult să fii pe plac. În necazuri și ispite, Domnul facă să-o iubești și așa în căminul vostru tot ce ai să-i dăruiești. În Hristos să fiți uniți și împletiți cu strâns temei, ca să fiți pe baricadă nu doar unul, ci toți trei. Înaintea încheierii sărbătorii celor doi, am dorit lui Dumnezeu să ne închinăm și noi. Într-un duh de reverență, noi să-i spunem respectos: Tatăl nostru cel din ceruri, noi îți mulțumim frumos că ai fost aici cu noi la această sărbătoare, revărsând peste adunare har și binecuvântare. Amin.